În Spania păcoasă nu ai două pări românească, și în Italia ai dutere, prin românii la putere. În Spania păcoasă nu ai două pări românească, și în Italia ai dutere, prin românii la putere. Oare, oare, de vine șmecheria? Vine de la noi din România. Și de unde vin șmecheri și mafios? Din România toți. Oare, oare, de unde vine șmecheria? Vine de la noi din România. Și de unde vin șmecheri și mafios? Din România toți. În Franța perifieră toți românii mei prosperă, și în Belgia, măi frate, tot român nu legea-n parte. În Franța perifieră toți românii mei prosperă, și în Belgia, măi frate, tot român nu legea-n parte. Oare, oare, de unde vine șmecheria? Vine de la noi din România. Și de unde vin șmecheri și mafios? Trăiască domnul cameraman de la Gorj TV, trăiască Gorj TV, la mulți ani, bine. Bine ați venit la sediu Partidul Muncitoresc Român din județul Gorj. Da. Mari mulțumiri șefilor dumneavoastră de la postul de televiziune Gorj TV. Sănătate multe și la mulți ani pentru că ați venit. Bineînțeles, așa eforturi fizice și financiare, și corect, și psihice, ca să ajungeți la sediu Partidul Uniunea Comuniștilor Români cu sigla Steaua din satul Sohodă, la această locație. Emisiunea se cheamă Vai de Steaua Noastră. Vai de Steaua Noastră, corect. E grea treaba ca să readuci înapoi Partidul Comunist. Șefului cel mare, de la cel mai mare post de televiziune din Gorj, Gorj TV. Number one. Number one. Și să date și virtute, să avem ce... Virtute, ca să trăiască dânsii și toată lumea mii de ani. În vecii vecilor? Amin. Vecii vecilor. Amin. Bine. Hai, vă invit la sediu. Și de unde vin șmecheri și mafios? Din România toți. Avem o doamnă foarte frumoasă. Uitați ce bine s-a păstrat. Doamnă, care e secretul să-ți așa frumoasă? Nu știu să vi-l spun. Cum e? Dragostea, dansul, arta? Dansul, da, și arta. V-a plăcut dansați? De când aveți această pasiune? Din tinerețe. Din copilărie. Și ce v-a atras? Ați văzut o emisiune sau de unde a... Film. Un film, într-un film am văzut și m-am perfecționat în decursul anilor. Cum se chema filmul? Răpirea fecioarelor. Răpirea fecioarelor? Era cu fecioare? Acum ați auzit că... Da, fecioare nu prea mai există. Toate fetele s-au apucat de muncă, știți. Ați fost în spectacole, ați fost foarte apreciată în toată țara. Da, am fost și în țară și în străinătate și da, a fost foarte Îl cunoașteți pe domnul... ce încă nu există în România. Dans oriental original, deci nu ce a apărut până acum. Numai din buric, deci eu fac ceva... Din ce mai dați? Complex, gât, bust, mâini, tot. Și în buric, da. Și sunt puține persoane, cred că sunteți singura în România. Da, sunt singura în România, pentru că n-a apărut încă nimeni până acum cu așa ceva. Ați cunoscut oameni importanți de-a lungul vremii, v-ați învârtit în cercuri înalte, importante, domnul Florin Piersic. Da, am cunoscut mulți artiști importanți și am fost împreună câtva timp. Și... Sunteți o artistă născută, da, până la urmă. Aveți și o figură de artistă, v-ar fi plăcut să jucați în filme? Da. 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 Și de ce ați viața așa cum nu v-a dus spre teatru? Da, nu.
Viața, timpurile în sfârșit. Haideți să prezentăm și pe tovarășul președinte Căpriță. Am început mai repede emisiunea decât trebuia, adică cu 2 ore după. Să trăiți câteva cuvinte pe Trăiți, familia. prietenii telespectatori ai postului de televiziune Gorj TV, post de televiziune regional, number 1 pe județul Gorj, care a făcut niște eforturi supraomenești ca să ajunge mai multe televiziuni aici, la sediu. Multe televiziuni. Să văd aici așa, vă rog să filmați, avem aparat de discotecă, vă rog să filmați acel Să aparat vă de prezentați discotecă. decorul. Să prezentați decorul. Uitați, decorul aici, avem aparatură de... Da, poftiți. Aparatură de discotecă, pentru da discotecă aici, în orașul Tizmana. Ce muzică, manele? Muncitoresc român. Manele, orice. Și muzică populară. Leonard Cohen, Led Zeppelin, Pink Floyd. Tot cu ce dansează Simona Senzola, Simona Pătroia sau toate artistele ăștia de televiziune pot să se prezinte aici la sediu, în orașul Tizmana. Sediu foarte... Se parașuteze aici. Treaba lor, facă ce vrea. N-ați văzut, Simona Senzola o cheamă așa, o cheamă, vă spun eu cum o cheamă. Suhoi Simona, Suhoi o cheamă. Senzola e nume de scenă. S-a culcat, a trăit cu peste 1000 de bărbați până acum. Până aveți, doamnă. Niciuna. Domnișoara, mă scuzați. Uitați care e problema. Stimați telespectatori, vă prezentăm Zi, frate o meu. domnișoară. Foarte frumoasă. Da, foarte drăguță, seamănă, uite, vă spun, exact ca cu Ana Seleș. Cred că vedeți ce mai frumusețe de femeie a venit aici, de suflet de femeie, a venit la sediu partidului. Nu a venit pentru mine. Căpriță Gheorghe, n-am nevoie de propagandă, mă știe tot globul. Deci a venit pentru simpatie față de fostul Partid Comunist, Partidul Muncitorilor, să vadă sediul în orașul Tizmana cum este. Pentru că este conștient de că era mai bine înainte. Dacă a cunoscut pe Ana Seleș... Face parte din partid? Faceți parte din partid? Simpatizantă. Încă nu e simpatizantă. Nu. Deci e simpatizantă. Dacă a venit aici, automat e și simpatizantă. Cum sunteți și dumneavoastră. Simpatizanți. Membrii nu pot să fii membru fără să-ți plătești o cotizație. Dânsa deja e socotită că și-a plătit. Cotizația, sponsorizare, tot ce trebuie. Prin prezența dumneavoastră aici la sediu, da? Da. Dar mereu ați fost înconjurat de femei. Domnișoara Mary, așa o cheamă, e din Mary. municipiul Ploiești. Deci, Să trăiești. Zahova. Să trăiești. Să trăiești și dumneavoastră. Deci să știți, nu e așa, deci nu va rămâne așa. Dânsa va fi pomenită la diferite mănăstiri din România, unde am fost eu, inclusiv la Curtea de Argeș, da? Pentru că a făcut niște eforturi supraveri că să vină aici la sediu. Și noi am făcut. Dumneavoastră nu mai Și punem probleme. domnul Sabino să fie pomenit. Doar să, bineînțeles că da, sigur că da. Păi da, bineînțeles. Vă rog să filmați și să vă arăt... Să filmați acest cadru natural. Da, vă rog să filmați. Vă rugăm. Un cadru pitoresc. Da. Așa, ne aflăm în natură. Și fântâni curgătoare aici, iată dumneavoastră. Fântânile curgătoare încă nu le putem Sunt arăta. instalații care funcționează, nu așa cum scriu prin ziare că-s defecte. Aveți sânge în instalație. Bineînțeles că da, dar se vede, vedeți? Păi știți că eu donam sânge la dictator. Mi-a pus cineva întrebare, să știți că aurul care îl afișez la post la televiziune este aurul original, de nu e așa cum scriu ăștia prin ziare că e tinichele. Spune cineva că nu avea sânge nici pentru... Da, dom'le, vedeți de o treabă. Și încă ceva, vedeți că începând din acest an, de la Congresul al 15-lea, nu mai înscrie niciun om fără sponsorizare. Partea dură, să vadă oameni. Deci, ca să știți, deci nu mai primim niciun om prin partidul Neacomiștilor cu sigla Steaua, care candidează la lege în 2012, fără sponsorizare. În funcție de posibilități. Deci, care aveți câte 20-30 de vile din România, veniți cu câte o vilă, cu 2-3 vile, cu mai multe vile. Exact. Deci n-am nevoie, nu trebuie să vă duci, dacă nu vă convine, să vă duceți pe la țără, nici pe la liberali. Care treaba? Deci știți că am... Observ că adoptați o atitudine dură. Trăim într-o viață dură. Exact. Deci, cu trecerea anilor, devenim mai duri. Deci, asta este. Deci, la mine nu se mă speli la creier cu țără, nici cu liberal cu ea. Îți au făcut de la mama dracului. Mă înțelegeți? Și încă ceva, polițiștii din activitate nu au